Ciorba de salată e pe cât de populară și ieftină, pe atât de diversă în variante. Azi vă povestesc cum o fac eu. Să începem! Vedeta rețetă este salata verde. Ne trebuie circa 2-3 căpățâni de salată. Pare mult, dar nu e, căci scade mult când o călim. Am desprins frunzele de pe cotor una câte una, le-am spălat foarte bine în apă curată pentru a înlătura eventual pământ, nisip sau gângănii pitulate în pliurile lor. Am spălat, curățat și tăiat rondele ceapa verde și am tăiat cu bulețe o bucată de slănină, dar fără să tai bucățelele de pe șoric. Asta pentru că soțului îi place gustul, dar nu îi place să vadă bucățele de slănină sau costița afumată plutind în supa de salată. Dacă o las atașată de șoric, va fi foarte ușor de scos după aceea. Pun slănina să se topiască într-o oală de circa 5 litri, pe foc potrivit. Când slănina a lăsat puțină grăsime, adaug și ceapa verde și o călesc până se înmoaie ușor. Când ceapa s-a înmuiat, încep să adaug salata. O scurg și o rup cu mâna în 3-4 fâșii. Când vom fi terminat de adăugat toată salata, oala e aproape plină. Și acum măresc viteza videoului ca să vedeți cât de mult scade în timp ce se călește. Va lăsa și apă, câtă depinde de la salată la salată. La momentul ăsta, pe vremuri adăugam și o lingură de făină. Am renunțat între timp, îmi place mai mult fără. Când nervurile de la frunzele de salată s-au înmuiat, adăugăm laptele. Cantitatea de lichid necesară depinde de cât de multă salată avem, dar și de ce consistență dorim să obținem. Eu am pus aici 2 litri lapte rece. Îl puteți înfierbânta înainte pentru a mai scurta din timpul de preparare. În timp ce adăugam laptele, verific consistența ciorbei pentru a nu pune exagerat de mult lichid, ci să mă opresc fix la consistența care ne place. Nu ne place ușor lichidă, dar cu multă salată. Până atinge laptele din ciorbă punctul de fierbere, tai mărunt frunzele de la 2 legături de mărar și pregătesc 2 gălbenușuri pentru a drege ciorba puțin mai târziu. Între timp, ciorba a început să fiarbă. Potrivim focul pentru o gătire de omoală timp de 10 minute și amestecăm cât de des putem pentru a preveni ca laptele să se prindă de fundul oalei și să se ardă. Ups, aici s-a luat lumina și am rămas în întuneric în plină filmare. Cât m-am dus la tablou electric să verific siguranța, fiul meu s-a simțit bucătar și a băgat jumătate din mărar în ciorbă. Bun, a revenit și lumina, deci putem continua. Spre sfârșitul celor 10 minute de fierbere amestecând des, scot toată slănina și o pun deoparte. Au mai rămas mici bucățele în ciorbă, dar acelea le pescuiesc pentru mine și copii. Nouă ne plac. Iau ciorba de pe foc și adaug mărarul. O mai las puțin să se domolească. Dacă e prea fierbinte, ou se va închega instant. Încep să temperez gălbenușurile, adăugând treptat peste ele câte un polonic de ciorbă fierbinte, astfel le voi urca treptat temperatura, iar atunci când le pun înapoi în ciorbă, ele nu se vor coagula. Și da, cât facem acest lucru, să mai luăm lumina odată. Pentru această ciorbă, o variantă la dregere e să bateți 2 ouă ca pentru omletă și să le puneți în ciorbă imediat ce o luați de pe foc. Omleta se va închega în lichid și veți avea un fel de ciorbă mai consistentă combinată cu o gustare mai ușoară. Nouă nu ne place cu varianta cu omletă, o preferăm dreasă simplu. Pentru a evita brânzirea laptelui cu ou când reîncălziți ciorba, nu o lăsați să dea în fiert. Stingeți focul chiar înainte de a da în clocot. Tot ce ne mai rămâne acum de făcut este să potrivim la gust. Punem sare și usturoi zdrobit. Eu am pus o căpățână de usturoi curățat și bine mărunțit. Mai trebuie și puțin oțet sau zeamă de lămâie, dar noi preferăm să ne punem fiecare în propria porție după gust. Sezonul ciorbei de salată e pe cale să înceapă și eu sunt curioasă ce variante ale ei preferați voi. Vă aștept la povești în comentarii, like și share dacă v-a plăcut rețeta. Vă aștept cu impresii după ce o testați. Până atunci, o zi rodnică și minunată vă doresc în continuare. Bye bye!